Salutare lume, numele meu este Viper și bine v-am regăsit, vă băieți, la adevăratul prim episod din seria noastră, din noua noastră serie, din noul SMP, vă băieți, în care am intrat, mă rog, SMP-ul nu e nou, dar am intrat eu acum în el, alături de gameplay, bineînțeles, în Royal SMP, vă băieți. Suntem aici alături de Petrișor și știți că am mai postat eu un episod, vă băieți, acela va fi într-un fel transformat în episodul pilot, aka episodul 0, ceva de genul, și asta, episodul ăsta va fi un fel de introducere în SMP. Suntem aici alături, bineînțeles, de Petrișor, după cum am zis, și o să facem practic un tur al SMP-ului, o să vedem ce au construit ceilalți membri și ce e la spawn, ce pe toate zonele astea, așa că da, deci practic cam așa arată spawn-ul. Și sunt foarte multe chestii aici și shop-urile din ce am văzut sunt aici. Bine, hai să arătăm pe aici. Shop-uri, chestii. Okay, deci bine, hai să arătăm shop-urile. Avem aici un fel de doi pași. Peste tot și cu diferite chestii. Chestii utile întotdeauna. Nu neapărat. Cobblestone. Dacă ți se pare util. Sendul am cumpărat pe tot, fac și-au luat și diamantele. 5 de MD barrel. Wow, prețuri ok. Și un glob, ți-am un glob. Unde? Ce glob? Eu văd chestia asta, habar n-am ce e, dar eu îl văd ca un glob. Lantern. Lol, lanternă din aia din End? Nu. Sau de aia normal. A, de la villager gen. Da, de la. Aha. Wow. Interesant. Așa. Bun. Ok. Avem acolo de sand și de TNT-uri, nu mai e nimic pe stoc, dacă te interesează putem vedea. Am văzut cum e acolo jos, dar nu era nimica gen pe stoc. Da. Așteaptă băiatul prin ianuarie, o să vină, gen așteaptă. Aha. Câteva piese de pe Amazon, na. Oh, e boss. Era în panoramă, știi, să-i zică, nu, gata, ieși afară, te-ai. Da. Nu, omul chiar a jucat, fără mișto, a jucat cu mine, cot la cot, ești nebun. Da, bă, și mie mi se pare gen așa mișto, gen, frate, nu cred că e ok, gen, dacă e un om care nu mai joacă, gen, cred că poți să-i acorzi o pauză, da, gen, să înțelegi. Bă, dacă are nevoie, normal, da. N-am nicio pătă. What the fuck, ce interesant e aici. Ăsta e shop-ul de beacon-uri. Wow, este un shop de beacon-uri. Dar dacă m-ai pus pe stoc. Wow, stai că mi-am dus. What? Un pic mai sus, dar mi-a cerut ajutor, am făcut pe două, na, ai. Aha. În partea asta știu că era un... Eu l-am cumpărat pe primul și cred că ultimul de pe stoc. Da, n-am mai pus. O să se întoarcă ele. În față avem mini shop-ulețul meu, cel mai urât, zic eu, de conc. Bă, e modern. Da, știu. Dar nu, asta e ideea, n-am pus nimic, știi? Aia e fața. Aha. Ceva bloc futuristic. A, gen decorații, dar sunt ei aici. Aici stă la... Aici ai pus un birou, da. Interesant. Mamă, pe bune, chiar nu vezi? Am crezut că vezi și tu. Ce? Aveam pretenții de la tine. Ia uite, mă, ce acolo? Ce acolo? Nu știi ce e asta, nu? A, e un... A, e un de la o scară de-aia. Lol. Da. Bă, mi-i zic eu schele. Schele de-asta de construcții. What? Mamă, și aici e zona secretă. Mă, deci totul la mine, toate chestiile astea sunt șosete. De Crăciun. Fără mică. Da, cred că barrel-ul are textură de șosetă pe el. Ceea ce e bă, se ciudat. Poate, mai știi. Da, shop-ul de concrete, culori. Aha. Și cam atât. Stac două diamante. Aici. Mhm. Shop-ul de lemn. Mhm. Așa, frumos. Când mai aduci lemn de spruz? Așa. Aici o tarabă de mâncare, un diamant stack, cred că ți-am mai de ea. Asta de gold, what? Știi? Aveți de-astea, gen, poți să dropeze mobi head-uri? Gen, au o șansă da, de da, aia? Normal, lol, normal. Faci în colecție. Și playerii putem să-i omorâm. Ce și unde sta? Mamă, lasă-l pe lasă-o. Ia, o să-l pun... Nu l-ai omorât, nu ți-a dat. Nu, mamă, m-am stabilit, am pus niște chestii fix la un village. Era nasul, dacă nu muram. Plângeam că dacă te duc pe la mine pe acasă... Pa, ai village acolo? Da, normal, 3 din village, nebun. A, am înțeles. Pe aici, shop. Mm-hmm. Shop-ul lui Timin. Mai avem și acolo shop-ul de artificii cel mai profitabil. Cu ăla de lână. O să fiu client fidel la artificii. Hai că avem timp. Hai că mergem la jupun. Ăsta e jupun aici. Ok. Așa și a pus. Deci Y60. Da, ți-am zis încă n-am ridicat portalele, nu vezi că nici măcar nu-i făcut design. Ăsta e singur că așa. Bă, da, și spre end din cauza că... Zic, din cauza că e zona de asta de acacia, i-am pus așa, gen doar cu un singur bloc, știi, să nu se facă... Uh-huh. Uite, fii atent, stai un pic să arăt. Uite, de exemplu, dacă pui să faci un om de zăpadă, își ia damage din cauza că e cald. Da. Da. De asta i-am făcut așa. Are o căsuță, zic așa.
Wow, interesant. Căluț frumos. Știu că nu-i dat de nimic spoiler, știu că arăta totul pe live. Da, da. Bă, mișto. La minim mai nașpa cam câteva zone. Bă, oricum, gen, episodul ăsta cred că o să-l postez peste o zi, două. Nu, azi. Okay. Uite, normal la ăsta cred că o să fie, gen, Y-ul ăsta. Ah, ok, aici și designul ăsta zic că e mișto de păstrat. Ah, și aici, gen, e de scoți în Nether. Dar aici mai sunt alții, mai e unul, mai e Timidul ăla, Curiu. Da, Curiu, hai, na. Hai că mergem. Ăștia că sunt aproape. Destul de aproape. Stai un pic, fără Elytra, că mai așteptăm. Chiar o să trebuiască să mă duc și o să mai fac rost de Elytra, că vor să mai cumpere băieții. Și eu vreau. Mai am două. Păi de asta zic. Mai am două. Urși pe asta. Și mai lucrează el în ultimul timp pe live, na? Hai. Aici a fost interesant. Concret cu... Da. Are, a cumpărat pe aici. Are acolo sus o fermă de copaci care i-a zis că arată nașpa și el a zis că arată nașpa și o să o spargă. Aha, poate îi face ceva, îl închide în ceva, I guess. Nu știu, mă rog. Da, dar sincer, parcă e prea urât suspendată, zic eu. Da. Nu? Nu știu, a mie așa mi se pare. Bă, poate ar merge dacă îi face din... Dar ar arăta ciudat cu picioare, sau? Nu, no, arată urât, mi se pare că arată urât, adică să vină chiar și, cum zic eu, gen 4 picioare sau 2 sau unul singur, nu știu, mi se pare nașpa, cel puțin. Acum e treaba lui, știi, nu mă fac. Lol, what is this? Are aici un foișor, cred că ceva de frunze. O piramidă, o căsuță. Unul mi-a dat mesajul acum pe Discord, nu e? Gen, mi se pare mișto că gen așa vă întrețineți într-un fel, gen tu ai shop-ul de concret, ai nevoie de sand, trebuie să facă shop-ul de sand, gen, stă așa, asta... toate... Asta și vreau, gen, nu vreau să vindem mai mulți gen același lucru, mi se pare nașpa, sincer. Da, e gen așa o lume mișto de chestii. Da. Pe aici, asta e baza lui Riu. Are, ăsta are shop-ul de lână și cu, aha, cu oițele. Da, numai că îl împarte cu cel care mai e cu noi pe server, ăla cu bere. Îi zic eu Andrei. Aici are baza, are și ăsta un trading hall, a apucat și pe el să-și facă. Mamă, dar are ușa care, 5 care efecte. I-am bulit-o noi de atâtea ori. Dar are, mamă, pistonul ăsta doar. Are și ăsta cu Wither Skeleton. Lasă, lasă-l că nu-i bun. Nu-i bai. A, gen se face cum... A, ok. Da, da, da. Are, nu, un pic mai în față și stânga și cu dreapta are. Villager. Villager. Mamă, ce are aici, om. Uite, vino. Ăsta e... Aici e la Mihăiță, Amazon, chestii, alea. Amazon, gen, nu știu exact să-ți mai zic ce componente. A, o căsuță, un beacon, o altă căsuță de poțiuni. Mamă, și fermă de asta de... Se era de mobi? Era un mob grinder de la mai interesant. Da, ăsta a, dar e sle- are niște trapdoor-uri. Cred că e de creeper. Da, așa se pune ca să nu spawneze... Mi se pare spider, cred. Dar nu mai știu sigur. N-ar trebui, gen, să nu spawneze ceva de două blocuri înalt. Mă, nu știu, mi se pare că îi spawnează creeper. Nu știu, chiar nu știu să zic exact principiul. Nu, am făcut da, așa ceva. Da, mara. Nu prea am consumat, să zic. Uite, asta e comanda de la... De la mine pentru tine. Și am pus aici shurkel box-ul. Dacă vrei poți să le pui pe jos să le vezi, dacă vrei. Și le sparg da, eu. Da, nu, că se vede gen ce e în el. Ok. Am făcut tot ce a comandat, i-am dat două shurkel box-uri, tot așa. Dacă vrei mergem, uite așa, de sărbătoare, vin încă. Dar nu mai am pe stoc, da? Las că vedem. Mamă, bă, cred că tu aici ai mișto bază, gen, e prea mișto cum ai făcut în cave-ul ăsta tot. Mamă, ce e aici? Tu știi că ăsta ai spart tot de mine, nu? Mamă. Bă, atât de mișto arată globulețele astea. Mamă. Nu mai am acum la mine, zădeam să și pe ăsta e barul meu. Din mamă. Acum, na, ce să faci? Și cum, pești aici, lol. Da, am pus doi pești, nu știam ce naiba să pun. Da, da, și care-i dat în fața? Normal ăsta n-ar fi fost un bar, dar vino cu. What? Ia, vezi ceva pe acolo? Zici că e ceva mob grinder de ăla de spawner. Asta și eu, numai că e un spawner. What? Păi și e... Ai gen ca se spawnează? Da, am intrat în spawner așa că mi-a venit mie ideea să fac un bar, știi? Și am modificat. Aha, băi, interesant, stai aici, se spawnează mobi și e cineva acolo jos și... Mă, nu știu dacă se spawnează exact când stai aici, nu prea. Ah, trebuie să stai în alt loc. Da. Ia vine un ca să-ți arăt cât de șmecher.
zic așa, deși nu prea e că n-am făcut nimic. Lol. Găuri. Mai sunt încă 5 camere. Da, astea gen... Tot cu asta. De, de făcut? Ma. Da, da, nu, le-am făcut deja. A, și cu... am înțeles. Dacă vrei, uite, tot ești aici. Mamă, câte capete ai. Pe care? Zic așa, stai pe ăla. What? E ușă? Lol. Bă, aici ar merge pești, zic să fie așa, da, acvarii. Asta ai făcut de mult, vreau zic, ia-ți și tu dacă vrei. Bă, o să iau, gen să fac și eu la mine ceva fermă, început de fermă. Eu nu măcar nu folosesc. Aha. Asta. Bă, la mine la început cred că o să meargă. Așa, de surse de mâncare. Mamă. Apropo, avem și chestia cu Wandering Trader-ul, dacă te interesează de asta. Da, am văzut că scria gen Wandering, stai unde? Adds new block trades to the Wandering Trader. Și ce-ți poate da? Nu știu cum, stai un pic cât zic. Gen, de exemplu, tu dai un bloc normal, că el are ofertă. Tu dai un bloc normal, iar el îți dă 8 microblocuri. Lol? Astea nu sunt capete, sunt microblocuri. Da. Lol? Ce mișto. Mamă, am avansat Minecraft-ul ăsta. Na, mai pus și noi. Rip Marcelica. Dacă vrei, mai arăt și ce mai lucrez. Nu sparge, te rog, e frumos. Nu sparge. Neîncărcată. Gen, uite dacă vezi. Unde e neîncărcată? Toată, ai să vezi după aia ulterior. Nu te băga să spargi. Nu, mie mi-arată că e ok. Nu e ok. Nu, gen, nu e încărcată actual. Nu e update. Am înțeles, gen, e mai veche. Da, e mult mai veche. Hai da. Să vezi cum arată de fapt. Aici normal o să fie cu temă de restaurant, știi, frumos, cu mese, cu chelner. Mhm. Mamă, ce e aici? Aici o să fie bucătăria frumos, elegant. Mhm. Mamă. Și cu debarou. O să-ți dau și ție niște sacuri de săgeți dacă vrei. Hai, de schereți. Mhm. Hai, spawnerul e aici. Da. Și cum, gen, unde trebuie să stai? Acum poți să se spawneze și dacă stai aici? Nu, trebuie să stai de tot. Dar am făcut un sistem frumos să se ducă, merge așa un tunel, sau nu un tunel, zic așa, un rând de hopare și... Aha, am înțeles. Vino și ia din asta. Ok, o să iau niște... Ești tu acolo câteva, câte vrei. Am luat. Ești tu mai mult. Ai luat prea... Bine, stai că facem o românească, facem blocurile astea, le facem în... Și în câte un... slot pe fiecare bloc. Așa. Intră în apă. Intră în apă, mării. Nu, asta ai făcut aici un pic de design. Asta e partea ta. Conduit power. Vino-ca. What? Niște... Lol, e o... cameră. O... nu știu cum să-i zic. O chestie. Râu. Wow. Eu așa-i zic. Uite, drowns. Mm-hmm. Încă nu-i termina. Vezi că n-ai loyalty pe el, să spui. Da, să nu dau cu el. Și conduit power îți dă gen respiration? Da, respiration și night vision. Aha, what? Da, ăsta e un conduit, dacă vrei, du-te și vezi. Uite. Așa trebuie să-i faci sau gen poți să-l pui pur și simplu pe un bloc? Nu, așa trebuie să-i faci. Poți să-i faci altfel de model, da? Asta mi s-a părut cel mai ok, oricum nu se vede, n-am treabă, știi? Băi, super interesant. Mi-mi plac efectele, dar tu știi să-ți arăt, mamă, să-ți arăt ceva. Ce? Vine unde ești? Ok. Tu știi că de puțin, chiar durează super puțin și respiration-ul 3, nu? Ba, nu mai știu. Vino-ncă, fii atent. Undeva până pe aici, de la început până pe aici, am spart fără Sea Lantern. Nu Sea Lantern, fără ăsta. Conduit. Cu helmet, cu respiration. Da. Mamă, dacă de lung e râul ăsta, mamă, mai stai ceva. Au fost undeva pe la vreo două râuri combinate. Oho. Bă, e inutil, dar e mișto. N-ai ce să zici că e și mea chiar. Mamă, dai tu. Gen, îi dai un bloc normal și da. Ia, am și ceva. Și cu nemulat. Ia stai un pic, că vreau și o să văd, dar nu știu dacă am un bloc. Deși nu sunt eu fan, parcă e într-un fel ironic chestia asta. Eu nu prea sunt fan lemn de junglă și stau în junglă. Dar asta e partea a doua. Asta eu nici nu dau seama ce bai am, toate arată la fel cu textura. Da? Mhm. Dar acum că zici da, mi-am dat și seama, gen, multe frunze și de-aștia înalți și... Mm-hmm. Știi cât de mișto e? O seară după aia o zonă pe care am stat eu. What? What's this? Un vulcan. Vulcan? Un vulcan. Da. Te bag în vulcan, stai. What? Stai. Deschide, te rog. Poți cad? Sari.
LOL, bază secretă în vulcan. Da, și o pisică. E problema că am pus apă și mi s-a luat un buton. Uite așa arată de fapt harta încărcată toată. Ah, vulcanul parcă nu era. Observă diferență și cu vulcanul și cu zona ăla. Asta. Și cu aha. Tot. Da. Înțelegi? E o diferență. Ce mi se pare foarte mișto, deși nu știu dacă o stai vreodată pădurice asta. Am iluminat-o pe toată. Bă, interesant că gen sunt carpeturi pe lanterne. LOL și Iron Golem aici. Pe aici e 3 din holul meu. Aici e, aha. Uite, vino încă că ți-arăt că mai am încă 3 specimene pe care le-am urât. Uite-te. A, și asta înseamnă că gen sunt 4 sate dacă sunt 4 Iron Golem, teoretic. Gen așa e considerat. Nu, mi se pare că un Iron Golem la 4 oameni. Da, tu vezi witch-urile alea? Te vezi? Da. E a treia oară când fac. LOL. Pe și astea nu pot fi purificate în zombie villager ca, în villager ca zombie. Nu pot. Dar știi care e faza? Bă, eu n-am nicio problemă la ăștia cu pești. Dar mi se fac la cărți, mă. LOL, aveam... ce-i cu porcul ăsta, what? Unde? A, da, merge și el la plimbare, ce? LOL. Vezi ce scrie pe asta? Silk Fire Aspect Mending Respiration. Nu, ăla e altul, nu ziceam de primul. De asta, gen. Silk Fire Aspect, dar nu mai e Gicu. Era 6. 6 emeralde silk. Ok, hai să vedem și ce e în end aici. Da, o spar. Ba nu, mai. Mamă, dar ce mișto e asta, gen, îmi place că ați păstrat gen structura stronghold-ului. Da. Mamă, cum mișto. Vreau să zic, să știi că poți să-ți faci portalul în altă formă, am pus eu data pack. Adică altă formă. Poți să-ți faci cu colțuri. Gen, duci să nu fie pătrat sau dreptunghi? Da. Am înțeles. Poți faci triunghi, poți faci... LOL, poți faci alt triunghi. Da, fără mișto. Bă, să văd și eu cum e. Bun, și am intrat aici în end. Mamă, surpriză. Suntem aici. Nu, eu mergem doar cu spatele. Bă, stai un pic. No spoilers. Ala chiar să nu mă vadă. L-am pus pe jos. Că n-am chef să stau după aia să te apăr. Ok. Mamă, hai să văd. A, dar dacă ești cu F5 e ok. Ok. Da. Bă, nu prea, ma. Nici n-am decorat pradă, din păcate. Hai, n-am pus. Facem, de anul nu. Cam așa. Mamă, ce mișto. Facem de anul nu. Creation. Da, bă, mișto astea. Acadele, nu? Mhm, acadele și cum le-ați conectat cu astea, gen cu frunzele și cu glowstone, nu? Da, e o beteală, ceva de genul. Da. Mhm. Oați, aici e ferma de? Da, asta e ferma de Enderman. Aha. Poți iei cât Enderpearl-ul vrei tu, n-ai treabă. A, dar și de aici poți să faci gen XP. Da, doar că singura chestie e că trebuie sweeping edge 3. Poți abi. A, ca să-i lovești pe toți. Da, să dai același damage pe toți. Mă pare mai bună ferma de gold. Gen, dai un snowball și... Ei, faci mai repede la asta? Da, faci mai repede. Problema e că... E nașpa că trebuie să stai să dai cu pumni. Adică nu cu sabie. Da. Și te plictisești așa. Faci cât faci așa un pic, după aia... Viseală, cred. Mamă, surzesc. What? Dar de ce face trapdoor-ul ăsta așa? Care? Tic. Pentru că aruncă... Aruncă perlele. Da. Dar oricum tot nu e destul de eficient. Trebuie să punem mai multe. Mai avem și aici un... Enchant, Nainville. Știi cum să te urci pe apă, nu? Mai rapid. Să sprintezi, gen. Nu știi, nu? Mă uit în sus și gen... Aha. Mamă, fac tipos. Am înțeles. Normal, așa ne urcăm, gen, ca să nu mor, știi? Da. Mamă, și pe aici cu sticla asta? Acolo ai drumul, ai portalul ăla, gen, spre end city-uri. LOL? Ăla? Roșu? Da, ăla-i. LOL, ce mișto? Puneți-o mâna stângă, mâncare, zic. Că ai două mânuțe. Da. Lasă PvP-ul, că acum nu ești pe PvP. Îți mai faci miteme. Na. Și ce mișto, easy pearl. Ce? What? Poți să intri direct, trebuie să dai perla, nu poți să intri așa. Aha. Nu, fii atent, faci așa. Intri, gen nu mai intru eu, că n-am Da. Păi cam atât de totul. Lume, dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să lăsați un like. Nu uitați să intrați și la Petrișor pe canal, nu uitați să vă uitați și în descriere, o să aveți toate informațiile despre SMP. Să avea și site-ul și membrii și Discord-ul și toate chestiile. Eu am fost Azlo, el a fost Petrișor. Noi ne vom vedea data viitoare. Salut! Pa!